Bună ziua, dragii mei! Bine v-am regăsit la o nouă lecție alături de profesoranta Laura Silea. Astăzi vom încerca să descoperim tainele textului multimodal. Să pornim așadar la drum. La finalul acestui material vei reuși să identifici trăsăturile unui text multimodal, să recunoști modurile comunicării folosite în acesta, trăsăturile și banda desenată ca analiză. Textul este ceea ce este exprimat în scris, un conținut de idei scrise de un autor care alcătuiește o operă literară sau științifică, un discurs, o lege, un fragment dintr-o lege. Reținem că textele pe care noi le studiem au tot tipul acest caracter scris. Textul multimodal este un text special. Pornim de la ideea că în comunicare folosim diferite procedee sau moduri de exprimare, cum ar fi cititul unor texte scrise. Simplu fapt că noi, la rândul nostru, scriem alte texte, că ascultăm activ sau pasiv o informație, că vorbim cu ceilalți sau că urmărim niște imagini. Toate aceste moduri enumerate, scrisul, cititul, ascultarea, vorbirea și vizualizarea, se combină, luând naștere textul multimodal, care are forme diferite. Cel mai simplu text multimodal este banda desenată pe care ți-o propun și ție spre analiză. Privește banda desenată de mai jos. Cu siguranță l-ai recunoscut pe Garfield. Ce observi? Observ prezența unor imagini, Garfield, care stă pe un deal, observând ceva în vale, o priveliște minunată, care, după spusele sale, nu este altceva decât o fabrică pentru hrană, pentru pisici. Noi nu știm dacă chiar o vede sau ne păcălește, deoarece această bandă desenată se oprește aici. Dar important este că este folosită imaginea. Și bineînțeles, toate gândurile lui Garfield sunt exprimate cu ajutorul unor texte. Wow, ce priveliște minunată! Văd o fabrică de hrană pentru pisici. Astfel, în banda desenată, care este un text multimodal, avem o combinație de imagine și text. Deci ea se adresează vizualizării și cititului. Ce mesaj are banda desenată? Ce înțelegi tu din acest text? Ce sentiment reiese? Înțelegi că acest motan, care este foarte mâncăcios, se bucură de o priveliște extraordinară. Dar nu este un peisaj de munte sau la mare, ci dimpotrivă, el se bucură pentru că vede o fabrică de hrană pentru pisici. Poftele sale astfel ar fi total satisfăcute. Sentimentul care reiese este de bucurie sau fericire. Sunt sigură că exact ceea ce am scris eu și am enunțat a fost și mintea ta. A fost un text multimodal simplu, dar am pus astfel temelia înțelegerii altor texte multimodale. Să recapitulăm. Textul multimodal nu folosește doar cuvinte, ci și imagini, elemente digitale, combinând modurile de comunicare. Textul multimodal prezintă o poveste foarte scurtă, sau mai lungă, în cazul romanelor grafice, din care, analizând modurile de prezentare, extragem un subiect sau identificăm un sentiment transmis de autor. Textele multimodale, să știi că sunt peste tot. Le observăm la televizor, mai ales atunci când citim subtitrările, pe internet, pe rețelele de socializare de tip YouTube și chiar și la școală, în materialele digitale din manualele pe care tu le folosești. Toate sunt texte multimodale, deoarece ele nu se adresează doar unui singur simț, ci combină aceste simțuri. Felicitări! A fost un exercițiu simplu, dar sunt sigură că acum recunoști fără niciun fel de dificultate un text multimodal care conține imagini și cuvinte. Nu uita, textele acestea ne înconjoară. Dacă ți-a plăcut, urmărește aventurile lui Garfield, iar noi
ne reauzim la o altă lecție. Îți mulțumesc pentru atenție!